Salut, eu sunt Alex și bine v-am regăsit la un nou episod de Rivals. Și... ok. Wow, nu serverul tău. Ok. Deci dacă... Nu te uita ce pun, ok? Nu te uita ce pun. Ok, nu mă uit. Nu mă uit, am închis ochii. Zic eu că... Am pus aia. Hai, gata. Poți deschise sau nu te uiți? Gata, poți deschis. I-am deschis când mi-ai zis tu prima dată și am văzut scria ceva. Bă, îți dai seama că eu m-am uitat de fapt. Păi logic, era sigur că o să dai ăla. Să nu mai dau ăla, dau altul. Dau ăla cu gigantul, că acum s-a făcut de 1v1, cred că. Dar nu te uita ce pun. Da, poți. Stai, bă! N-am zis că stau. A, nu știam. Nu omoră. Bă, ești nesimțit. Ok, nesimțitule. Măcar am crezut de la început. Ești nesimțit oricum. Te gândesc că n-am autoșat. N-ai autoșat. N-ai. Păi n-am, poate pe calculator. Nu te uita ce pun de data asta, că nu mai pun droiul ăla. Ok, nu mă uit. Închide ochii. Ok, am închis. Zic eu cum poți să-i deschizi. Gata, poți să-i deschizi. Arena. Bă, haide să încerc să ghicesc ce-a picat. RNG. Nu cred! Ne-a picat, he? Flerga la amândoi? Da. N-am picat de altceva. No. Nu pot să nimeresc prostia asta. Am două coasă. Am două coși. Oh! Uite tu, bă, nu mai suport arma aia de owner. Secet! Bă, serios că asta și spamează? Mamă, uite tu, spamator. Nu știu, dacă mi-a picat sniper. Dacă spui că arme din astea metri, grenadă, nu te faci ele. Cum ar fi ceva, nu poți să mă fac cu asta. Da? Ok. Hacker! Tu vezi ce hacker? Asta e hacker, bă, du-te mă de aici cu ciocanul ăla. Te rog, pică Glass Cannon. Freeze Ray. Mamă, ce bun e Freeze Ray. Iară Freeze Ray. Da, pâinile. Că la asta-i pică, hack. Ui. Păi ăsta-i hacker cu minigun-ul ăla, ce dracu să-i fac? Uzi, na, ce bună e Uzi!
Fugi. Bă, dar nu te mai suport cu spamul ăla. Bă, dar... Ce, mă? Bă, tu-ai mai dat! Tu-ai mai dat! Am mai dat din grăsadă. Scuze. Ce? Selena. Bă, Selena, ce drac să fac? Oba, și cu șpirul te pot face. Da, mie mi-o pic... Bă, da, lasă-mă că... Lasă-mă! Nu ție zicea Selena! What do you mean? Ce te bat eu cu Dragon, nu? Că tu spanezi! Dar e prea greu, frate, că și prea... N-am ce fac. Oh! Am carambit de sticlă. Da, ce-ți faci? Da, uite tu, spamatorul planetei! Eu nu mai joc! Că dacă asta mi-a picat pe ce vrei să fac? Acum stai așteaptă. Nu a picat feca, stai. Bă, dar stai că vreau să văd carambitul ăsta, că n-am ținut viața mea un carambit în mână. Bă, se potrivește cu skin-ul meu, sincer. Uite tu, eu nu mai am ce să fac, frate, cu un carambit de sticlă. Da, unde damage? Eu trebuia să-i dau 150 acum. Uite, n-am ce să-i fac. N-am ce să-i fac. Eu nu mai joc, eu dau stay sau live. Nu mai. Nu raibă seară, raibă zrână. Da, nu. Nu știu cine foarte harți. Da, ăștia, ce fac ăștia? Ăștia, vezi că i-a dat așa, asta, n-am să fac. Haide să nu mai jucăm așa, normal. Haide normal. Sincer. Alo, ce faci? Am zis normal. Ai, deci normal să ne batem, ok? Da, putem și normal. Eu spar ceva. Dacă asta îmi pică, ce naiba? Uite, băiații, dacă îți pică arme de spam. Wow! Alex, hai să vorbim. Nu vorbim! Nu faci cum trei. Pe ce? Că voiam să-mi dai cu carambitul ăla. Opa, să mă arăți. O să te dacă ai să mă... O să se retragă ceva? Uite tu! Eu nu mai pot să joc. Eu nu mai pot să joc, frate. Urăsc minigun-ul ăla, e cea mai nenorocit. Na, uite, e pică și sniper. Nu știu, e hacker. Na, eu te las să mă bați, haide, că te las. De ce mă lași? Păi te las, că n-am ce să-ți fac cu sniperul ăla, uite. Dacă ai sniper, dă 2 bani. Ce ai? Sniperul sau cuțitul? Șterg, cea mai prost armă din tot jocul, ștergul. Cuțitul e mai bună.
Asta e hacker. Asta e hacker, știi? Asta e hacker! Asta e hacker! Uite tu, eu nu mă joc așa ceva! Eu nu mai joc Rivals cu RNG-ul! RNG e cel mai prost! Ăla e ce zici plăcea. Că te bate de aia, știi ce mai prost, nu? Da, de-aia. Sniper! Energy! Dacă pică sniper, acum ești copt. RPG! Hackerizer! Nu mai pot! Na, cam atât și cu acest episod. Eu o să numesc episodul ăsta că m-am enervat. Și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!